Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition, fraților. Mulți mi-au spus că, nu dau nume, mi-au zis că tot de mai de mult mi se tot spunea că, sau că să nu mai apăs pe microfon. Fraților, mi-am luat pereche de căști noi, să nu mai spuneți că tot se aude, că tot bat în microfon, că toate cele, fiindcă mi-am luat pereche de căști noi și nu știu cum se va aude, nu știu toate cele. Fiindcă, da, în orice caz vreau să văd cum se va auzi. Și da, fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like, aoleu. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like ca să puteți continua această serie și să continuăm unde am rămas și data trecută. La terminarea casei și e noapte. Da. Deci am rămas aici, n-am făcut mai nimic, n-am făcut nimic de data trecută, fiindcă v-am zis că nu o să mai fac off-camera nimic, ca să se termine mai greu seria. Și da, fraților, chiar nu uitați să apăsați și voi butonul de like, fiindcă am văzut, fiindcă sau că am dus vreo câțiva abonați și nu mi-a plăcut prea mult asta, frate. Deci vă zic sincer, dacă vă place, vă mai uitați, dacă nu, vă rog să nu mai stați obligatoriu, că vă oblig eu să ceva, vă rog să vă dezabonați, simplu și gata, dacă nu vă place. Dar eu sper să vă placă, să continuăm, fiindcă eu muncesc sincer, eu aici, ăla chiar nu se aude nimic. Chiar nu se aude nimic. Eu n-aud nimic, fraților, serios, dacă aud eu ceva. Oh, cred că am dat, da, acum, da, se aude altfel. Și da, fraților, nu uitați să apăsați și voi butonul de like ca să puteți continuăm și să vedem ce vom face. Și dacă se aude prea tare, voi șterge filmarea, fiindcă, da, nu sunteți obligați să fac, da, iar mă încurc, nu știu de ce. Da, și ce am zis, să dormiți și să continuăm casa și să-mi spuneți eu, fraților, vă zic sincer, filmez la ore mai joase, vreau să zic mai pe la ore mai spre noapte filmez eu, gen, să vă zic așa. Fiindcă așa m-am obișnuit de multe ori și când vorbeam cu alții, vorbeam seara, nu vorbeam dimineața, ziua, așa, că poate mai are și omul ceva de făcut. Și cum am uitat, n-am mai jucat atât, am uitat cum vreau să fac. Deci o să-mi trebuiască gles, așa, o să mă duc să iau niște pământ, Doamne, să mă duc să iau niște copaci oak, care o să-i plantăm din nou. Hai, unde găsim oak? Unde găsim oak? Fraților, ăla e un copac oak. Cred. Dacă îmi spui că e un singur copac oak acolo, eu mă împușc. Hai, repede, fiindcă nu vreau să fie ca data trecută să nu facem aproape nimic și să curgă dislike-urile. Nu vreau. Vreau să curgă doar like-urile, că alea îmi plac cel mai mult. Și am reglat și, cum îi zice, FPS-urile, claritatea videoului. Poate merge mai bine, poate nu știu, eu am reglat și mi s-a părut că mi s-a văzut foarte bine. Și hai, frate, să mai găsim niște oak, fiindcă avem nevoie. Haide, dă-mi oak. Oh, un căluț, super. Viață are câtă viață ai tu, frumosule. Slab, dă-te în ăștia ta, eu ți-ia zău. Dumnezeu să te ierte, căluț. Fiindcă nu mai ajuta cu nimica. Ai, du-te, iară reclame, frați, da, stați. De data asta voi închide netul, poate din cauza asta merge așa prost. Haide. Da, și nu voi mai filma Eurotrack, fiindcă mi se pare. O să vedeți că de acum curg comentariile cu cum am greșit eu acum. Da, deci mi se pare de acum Eurotrack cel mai stupid joc, fiindcă nu înțelegeam de ce mergea așa de prost, serios. Să moară cea mai rău pe lume, dacă nu. Și am uitat să pun pe perete, încă n-am mai găsit n-am mai găsit persoane care să comenteze, mai cineva, mai necunoscut, mai ceva. Tot au rămas aceiași. Deci dacă vreți să apăreți pe perete, nu uitați să apăsați butonul de like și să lăsați un comentariu pozitiv. Și ar trebui să distrug unul ar trebui să șterg de acolo, fiindcă chiar e un mistreț și jumate. Mai avem?
Nu, atâta, da? Atâta, bun. Și haide. Bine că măcar am scos autojump-ul ăla, că ăla m-a enervat cel mai mult. Haide. Du-te, du-te acasă, du-te. Hai că avem, cât lemn avem? Avem 23 de bucăți, sper să... Nu cred că mi-ajunge, dar... Bă, am luat de-astea, dar ar trebui să mai iau niște saplinguri, fiindcă avem nevoie ca să replantăm copaci. Hai, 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 hai. Du-te, armăsarule, haide, du-te, du-te, du-te. Una, hai, două, și parcă am văzut și aici unul. A, da, uite. Și avem 5. De ce l-ai plantat? Nu-i frumos. Hai mă, dăm, mai dăm, că am nevoie. Sincer, nu sunt chiar așa obișnuit, eu m-am obișnuit mai de mult cu autojump-ul, dar mă cam enervează și ăla, dar nu știu, nu cred că o să-l mai pun. Sau să-l mai pun, sau să nu-l mai pun, sau nu știu. M-am obișnuit să sară singur, eu acum, da, nu contează în orice caz. Și ce cu chestia asta? Trebuia să fie ceva în construcție aici. E vreo ceva necunoscut pe aici? Nu. Ce na... What the fuck? Ce naiba caută un villager acolo? Bă, sărmanule, ce faci aici? Nu cred că am găsit baiem dintre ăsta. Deci, fraților, bă, tu nu... Bă, și era și de ăsta fierar. Deci am găsit baiem dintre ăsta fain. Sper că am găsit baiem din... Da, nu că mă enervează. Eu pun autojump până apoi. Mă enervează deja prea mult. Hai, mă. Options, multiplayer, aici era, nu? View blocking, FOV, lefty, autojump. Mă enervează deja prea mult. Și am găsit baim dintre ăsta, bă, du-te încolo. Da, sincer nu mă prea interesează, dar... O să facem după ce terminăm casa, fiindcă suntem cam ocupați acum și... Hai mă, sui pe un nou și fă parcur aici. Hai, du-te acasă, du-te, rapid, dar rapid. Doamne, de ce nu mi-am luat o barcă? Of, deja am filmat, cred că am filmat jumate deja. Și n-am făcut nimica. Hai, du-te, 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 du-te. Haide. Hai, fraților, haide să facem ceva, fiindcă mă cam enervez deja. Dacă nu se duce mai repede. Stric telefonul. Și... Da. M-am pierdut. Sau nu. Sau da. Sau nu știu. Dar nu înțeleg ce căuta acolo un villager. Deci, fraților, nu înțeleg ce căuta chiar acolo un villager. What the fuck? Ori trebuia să se fi spawnat, cum îi zicea nu știu, nu mai știu exact cum îi spunea, cum îi ziceam ăla, un sat, da, un village, sau să se fi spawnat o casă din trai de witch. Chiar n-am habar, fraților, și nu uitați să apăsați și voi butonul de like ca să putem să continuăm seria. Și hai mai repede aici de ce nu-mi dropează? Mai e vreo bucată de... Ce? Ciudat, nu știu. Haide. Haide. Și chiar îmi place cum mi-a ieșit turnul, casa, ăla cu peretele abonaților și iar îmi face fițe. No, stai cu minte. Odată aici 1, odată aici 1, odată aici 1, nu știu ce caută președintele acolo, unul aici, odată unul aici, unul aici și mai e unul aici. Așa, gata. Și acum din lemnul pe care îl avem va trebui să distrugem totul. O să avem mult de muncă, dar foarte mult de muncă. Cam prea mult de muncă. Și am filmat deja 10 minute aproape. Bă, dar nu înțeleg de ce îmi face fițe dintre astea. Stați un pic. Sound sensitivity-ul mie slab rău. E destul de ok și așa. Și da, ce ar trebui să fac? Nu, deci nu-mi place deloc. Sound volume, lasă sonorul la fel. Sensitivity-ul nu-mi place deloc, frate, cum se mișcă. Nu înțeleg ce are. Are ceva, nu știu. S-ar fi lăguit la ceva sau nu știu. Nu avem...
Oak, pe aici n-avem, nu cred că avem. Și nu știu nici cum să încep, o să încep direct să sap jos. O să încep să sap de aici. Haide. Vai, și ce păcat, fraților, că nu am copaci de jungle, fiindcă mi-a venit o idee foarte faină. Am și în dreapta, nu copiez, mă inspir doar. Cum îi zicea, o poză cu casa. Și... ce cauți aici? Acasă cu tine. Tu nu ai casă, nu ai familie. Ce naiba? Nu, deci eu mor, fraților. Ce pana mea? Nu, asta distrugem. Lasă să rămână doar așa. Să rămână doar așa, ok? Haide. Oh, frate, și... da, o să verific și dacă mi-au mai crescut sau mi-au mai scăzut din abonați, fiindcă... nu știu, fraților, dar nu prea place când văd că îmi scade, că toate cele, fiindcă după îmi vine direct să-mi zic: hai, frate, dă să mă las că văd că muncesc degeaba aici, că mă chinui, că încerc să găsesc și eu un moment mai liniștit în casă, fiindcă la mine nu prea este treabă și totul și mă cer și cu sora mea și toate cele. Și nu prea am de obicei liniște și când găsesc și eu un moment mai așa, văd că, na, dislike-uri. De ce? Fiindcă așa zice, de ce să nu-i dau dislike la prostul ăsta dacă eu fac o treabă mai bună? Unii. Și da, dacă ne strângem mult, poate voi face și niște promovări, poate, nu știu. Și da, fraților, v-am zis că poate la 20 sau 25 de abonați vom face live stream și vom da bloc la cei care... pe scurt voi da report la cei care fac spam, vorbește vulgar, pe scurt, și cum mi zice, da, sau care își fac reclamă. Deci la ăștia le voi da block report și da, nu mai au ce căuta pe acest canal, dar și vine aici și zice: bă, nu-mi pasă de canalul ăsta, ia să fac un pic de reclamă, dar ce mă, dar cine crezi că ești tu aici? Ești prințul YouTube-ului? Nu, man. Și da, din aur m-am uitat la un YouTuber, nu dau nume, nu fac reclamă. M-am uitat la un YouTuber care zicea că repede vin ăștia, fac reclamă, nu știu ce, și mai mulți YouTuberi fac chestiile astea pentru bani. Frate, eu v-am zis sincer de la început, v-am zis simplu de la început, eu n-am cu ce să-mi ocup timpul, nu-mi pasă de bani, eu nu vreau să primesc bani. Eu n-am cu ce să-mi ocup timpul și casa mea e făcută din, nu e făcut din oak. Așa că vom continua să... da, am venit în casă mai mult să dormim și caut eu princesuri. Bă, ăștia mai mulți, nu dau nume, cei mai mulți ăștia de începători, nu știu ce fac pentru bani, că vor bani, că n-au cum să-și întrețină, că vor să-și iei mai multe, nu știu ce chestii. Nu, fraților, eu vă zic sincer, simplu și la obiect, eu nu o fac pentru bani, eu o fac mai mult de plăcere, fiindcă n-am cu ce să-mi ocup timpul și dacă tot văd că îmi place așa de mult jocul, de ce să nu fac ceva util? Așa. Haide. Haide. Și da, terminați cu sfaturile, că să mă las de YouTube azi la școală. Hateri, mulți, da, mulți. O început unul să spună ceva, repede toată clasa. Liniștit. Stau așa frumos, liniștit tătul, doar vin: Cosmin Bejan, de un autograf, gen bătaie de joc. Când da, fraților, ăștia sunt ciudoși, ăștia n-au idee cum să poată să apuce și ei să facă bani. Că, na, săraci ca... Dacă nu e, dacă avem, dacă... ziceam eu săraci ca ceva, dar nu zic eu ce. Și da, fraților, cam trebui să încheiem acest videoclip, fiindcă am filmat cam vreo 14 minute și ceva și... da, nu știu, nu cred că ne lasă mai mult. În orice caz, fraților, eu am fost Cosmin și nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Eu am fost Cosmin și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!